Ianuarie 2026, frumoșii mei gemeni, hai să vedem cum începe anul pentru voi. Care este energia lunii și ce povestioară putem să dezvăluim astăzi. Hai să vedem. Gemeni, ianuarie 2026. Energia, manipulare. Ok. Și avem a fi fluid, a curge. Acum, această energie de manipulare, aici e diavolul, da? Diavolul, știm, vine cu multe lucruri, nu doar cu manipulare. Vine cu interese, vine cu înșelăciune, cu trădare, cu posesivitate, gelozie, nu neapărat doar nu vreau să rămânem doar la cuvântul manipulare, da? Însă, dacă ne ghidăm doar după acest mesaj, atenție, în luna ianuarie gemenii pot fi manipulați sau pot fi cei care manipulează. Da? Vorbim despre o adaptare la manipulare. Încercați să nu acceptați când mirosiți că sunteți manipulați sau încercați să hai să spunem să curgeți, pentru că aici este un mesaj de flow, de a fi fluid. Încercați să nu fie cea mai ușoară cale manipularea, în cazul în care vorbim despre faptul că poate voi aveți intenții să manipulați pe cineva. Știți că eu mereu dau două variante cel puțin, pentru că există tot felul de persoane și niciun geamă nu e ca celălalt și trebuie să spunem, hai să zicem, mai multe variante, nu una singură bătută în cuie. Avem regele de cupe. 10 de cupe. Poate fi cineva foarte apropiat vouă pe care să vă manipuleze sau pe care să-l manipulați. Da? Atenție! Este în familie cumva se întâmplă chestia asta sau într-un mediu în care te simți ca acasă. Cartea Lumea vine și spune că trebuie să se închidă această scenă sau această problemă sau această energie, da, trebuie să se termine cumva. Steaua. Este vorba despre a implementa sau a menține sinceritatea sau a pune sinceritatea pe primul loc, pentru că diavolul vine cu minciună, n-am arătat acest rege de monede. Diavolul vine cu minciună, cu manipulare, cu interese, cu control și posesivitate și nu vine cu sinceritate absolut deloc diavolul. Întotdeauna vine cu un interes. Așadar, în luna ianuarie, gemenii trebuie să fie foarte atenți la cei apropiați, în special. Ok, au mai căzut 2 cărți, nu, sunt 3, wow, ok, le luăm. Dacă au vrut să sară, trebuie să ne au ceva de spus. Avem 3 de spade, moartea și pajul de bâte. Ce avem la capătul cărților? Justiția, dragii mei. Acum, dacă e vorba despre un partener de viață, sau un partener de viață, un șef, un prieten, inclusiv un terapeut poate să fie, sau un coach, nu contează. Regele de cupe poate juca rolul acestui personaj. Când mirosiți manipularea, pentru că intuiție aveți, că se revarsă intuiția din voi, fiecare dintre noi suntem intuitivi, nu mai acceptați, nu vă mai adaptați acestor scenarii de manipulare când știți că sunteți cu adevărat manipulat. Indiferent despre cine vorbim, aici trebuie să se termine prostiile. Doar tu poți să pui capăt acestor prostii. Da? Fii foarte sincer cu persoana asta. Poate să fie inclusiv un șef, insist, un șef, un prieten. Poate să fie un prieten foarte apropiat, un partener de viață, un terapeut. Poate fi cineva important pentru tine.
vorbim aici despre suferință. Dacă tu nu schimbi situația și te lași luat de fraier, nu știu cum să spun altfel. Ok? Cam asta vor să ne spună cărțile. Tu trebuie să iei atitudine într-un fel sau altul. Avem justiția. Poți să-ți faci dreptate, vei avea de câștigat. Inclusiv poți să ajungi la, nu m-aș duce atât de departe, să te duci la tribunal, da? Să te duci la poliție să denunți sau nu atât de departe m-aș duce, însă din nou vorbim despre corectitudine. Când eu fac eforturi să fiu sincer, să fiu corect și ajung să fiu prostit de altul care, eu știu că mă prostește și mă fac că nu văd câteodată, da? Însă, în luna ianuarie, e ca și cum, nu știu dacă neapărat se repetă de la aceeași persoană, însă luna ianuarie se accentuează din nou pentru că vei vedea un alt soi de manipulare din partea acestei persoane și ți se arată sau vei simți sau vei intui și într-un fel sau altul este pentru ca tu să poți să finalizezi sau să pui piciorul în prag dacă vrei, da? Putem să vorbim despre un partener de viață putem să vorbim despre o trădare, da, poate să se fi întâmplat în trecut, da, putem să vorbim despre sechele aici pentru unii dintre voi și acum iese la iveală trădarea și abia acum îți dai seama că tu ai stat lângă o persoană care, da, a apărut miel, dar era lup, într-un fel sau altul. Și aici vorbim despre o schimbare radicală pe care unii dintre voi probabil că o veți face, adică veți divorța sau o veți despărți de această persoană. Pentru că avem aici 3 semnale arcane majore care ne arată o despărțire pentru că ne-am săturat cât suferim. Așa că luna ianuarie nu cred că este despre decizii, este despre faptul că abia acum încep să văd de fapt că am avut de a face cu un lup și nu cu un mielușel, da? Unii dintre voi poate că dacă s-au mai întâmplat scenarii de genul ăsta, ați avut, nu știu, a existat un dute vino, ați iertat, v-ați împăcat și așa mai departe. Dacă sunteți voi cei care veți manipula, să știți că nu o să vă meargă. Manipularea este emoțională, atenție, nu vorbim aici despre o manipulare de alt gen. Nu, manipulare emoțională este acela care cu zâmbetul pe buze în puncte, da? Dacă ești tu cel care ai această intenție asupra cuiva din familia ta, acea persoană se va distanța de tine, indiferent cine este ea, că e partenerul tău de viață, că este un părinte, că e un frate, că e cineva foarte apropiat. Se va distanța de tine, dar nu va ține. Îmi vine să spun că nu va ține în el ceea ce tu ai de gând să-i faci, da? Această manipulare, trădare. Va fi foarte, hai să-l numim transparent. Și va face, inclusiv, nu știu de ce simt aici că poate e vorba și despre rețele de socializare, ori îți pune un mesaj foarte frumos, dar nu mesaj personal ție, nu, va posta pe rețele de socializare cât ești de neserioasă ca persoană. Așa îmi vine mesajul, nu știu pentru cine e.
Și până la urmă cel care va suferi vei fi tu, pentru că vei fi pus într-o lumină foarte proastă, într-o lumină de aventurieră, ca persoană aventurieră, de necoaptă, da? Nematurizată și așa mai departe. Și nu-ți va rămâne altceva decât să începi să faci anumite schimbări. E ca și cum nu mai merge. Nu îți va mai merge așa. Pentru alții dintre voi, această manipulare poate fi de la cineva care este la distanță de voi, că e în altă țară, că e în alt oraș, nu contează. Atenție să nu fie vreo înșelăciune. Și asta, foarte mare atenție pentru alții dintre voi. Pe internet, dragii mei, sau mă rog, prin telefon, putem fi foarte repede înșelați. Sunt foarte multe persoane care au căzut în capcana anumitor persoane cu interese de a te fura într-un fel sau altul. Și diavolul poate fi furăciune. Atenție să nu cădeți în capcana unor persoane care nici măcar nu sunt în țară la voi, vă sună și vă spun, nu știu, să vă vândă ceva sau cine știe ce mesaje de iubire. O persoană care, un alt exemplu, ești singură, da, tu ca persoană și comunici cu cineva la distanță și vai mamă ce iubire e între voi. Lasă-mă să mă înșel. Nu există iubire din partea acelei persoane, cel puțin. Există un interes. Acum, tu faci ce vrei cu mesajele astea, însă, cu cât declarațiile sunt mai siropoase și mai pompoase, cu atât acea persoană ar trebui să-ți dea, nu știu, să ți se aprindă beculețul și să vezi că totuși, să citești printre rânduri, da? A curge înseamnă să știi să și citești printre rânduri. Nu tot ce pare atât de minunat este, pentru că aici e ca și cum intuiția ta îți spune că această persoană este foarte serioasă, însă poate n-ar fi rău să pui la îndoială acele cuvinte pompoase și siropoase pe care ți le spune. E ca și cum nu te lăsa prostit, îmi vine să spun. Dragii mei, eu nu știu dacă într-adevăr aici vorbim despre o situație de genul ăsta, sper să nu fie pentru mulți dintre voi, însă aici e vorba despre faptul că tu trebuie într-un fel sau altul să fii foarte capabil să descoperi adevărul, da? Există riscul să fiți înșelați unii dintre voi. Că e vorba despre bani, poate fi și despre bani, nu neapărat despre iubire. Să vă prostească și să, nu știu, că sunt mulți care cad în capcane de genul ăsta. Să facă transfer de bani, nu știu cui sau nu știu în ce cont, că ți se oferă o casă. Ai câștigat o casă în nu știu ce țară. Pe bune, hai să vedem. Nu mi se pare, să spunem așa, potrivit gemenilor, că gemenii îi duce capul, sunt foarte inteligenți. Dar niciodată nu se știe, pentru că manipulatorul, cel care are cuvintele la el, știe foarte bine cum să joace rolul. Depinde doar de voi să fiți cu intuiția foarte ascuțită și să citiți printre rânduri, să vedeți dedesubturile din spatele acelor cuvinte. Da. Aici cu justiția ca și cum degeaba te duci după aia la poliție să reclami dacă s-a întâmplat deja, mai ales dacă e online. Atenție mare la online, pentru că online e foarte complicat să fie găsiți acești, nu știu, furăcioși, că nici nu știu cum să le zic, că e foarte complicat. Nu neapărat să fie înșelătorie, furt. Poate să fie o manipulare în așa fel încât să te bage în probleme. Ok?
să-ți facă probleme cu legea, atenție aici. Încercați să fiți cu ochii în 7, dragii mei, în această lună, pentru că pot exista aceste variante. Bazați-vă întotdeauna cumva pe claritatea legii, îmi vine să spun. Când tu cunoști legea sau cunoști amănuntele, nu știu, da, legea. Cunoști și știi, doamne, îmi miroase mie că, uite, vrea să mă bage cineva într-o problemă, nu știu, să fac investiții, ori să fac ce știu ce trafic, ori... Deci aici vorba despre ceva care îți poate schimba viața într-o clipă. Atenție mare, fiți cu ochii mari deschiși. Și poate avea mare legătură cu străinătatea, cu online-ul sau cu o persoană foarte apropiată vouă și chiar dragă, da? Nu mai am altceva. Wow, foarte tare. Îmi pare rău că a vrut să iasă așa ceva. Nu mai am altceva, dragii mei, pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!